Could I ask you something? Sure. Pot să te I was întreb just ceva? I'm wondering about this violet light that since some time I see coming from my center line. Yeah. And could it be the color of your soul essence? I'm just wondering. Mă întreb despre lumina asta violet pentru că o văd adesea cum vine din centrul meu. Poate ea să fie culoarea esenței mele? I feel that it's really just the ray that you're being immersed in now from the essence zone, from that pure essence zone. Simt că este o lumină cu care sufletul tău s-a contopit acum din această zonă a esenței tale pure. Before we go on with your question and tune deeper to you, we want to say that every one of us is being immersed in all three frequencies simultaneously with these three waves. Înainte să ne conectăm și să-ți răspundem la întrebare mai profund, vreau să spun pentru toată lumea că noi cu toții suntem conectați cu toate cele trei frecvențe de lumină pe care vi le-am prezentat în mod simultan. And what was so interesting in this meditation we just did was, which I've never seen happen in a group before. Și ce a fost atât de interesant în meditația pe care am văzut-o și nu am mai văzut asta într-un grup înainte, I've seen as we embrace the earth how it will go into the heart and reside there, but I haven't seen how we get drawn into that beingness embracing us to anchor in the heart. mai văzusem înainte cum luăm pământul și se așează în inima noastră, se fixează, dar nu văzusem înainte cum și noi ne ducem și ne fixăm în inima acelei ființe care ne țin. But I know for this gathering, it is a prelude, you could say, for this reality of the frequencies that we are immersed in our, what we call our individualized source point. Dar știu că pentru această adunare a noastră este doar un punct de intrare pentru ceea ce numim punctul sursă cu care ne contopim. And this is like a sun like this that has all its simultaneous life expressions beaming out. Și asta este ca un soare care are simultan toate formele de exprimare ca niște raze care strălucesc înspre afară. And we are all receiving exactly what we need according to what needs to be activated or blossomed within us now as we serve in this point of evolution on earth. Și noi primim fiecare exact ce avem nevoie să se activeze pentru ca să înflorim în acest punct de evoluție în care suntem fiecare pe pământ. I notice many who are in the healing arts, they're really receiving and holding and transmissioning that green frequency more than ever before. Am observat că foarte mulți din cei care sunt în artele vindecătoare primesc și susțin și transmit mult mai mult din lumina verde, mai mult decât au făcut-o până acum. Not because they're out of balance in any way, but because they're surrounded now with many people who need that type of transmission. Și nu pentru că ei sunt acum dezechilibrați, ci pentru că sunt înconjurați de atât de mulți oameni care au nevoie de această formă de transmisie. And so I know that when we all sleep at night, we are going into deeper and deeper levels of immersion in that individualized source point portal. Și știu că atunci când dormim, ne ducem în profundă îmbăiere în aceste frecvențe de energie din portalul sursei. And for you right now, your immersion, if you keep seeing that and sensing that, is in this violet, what we call the seventh ray of spiritual freedom in the esoteric term. Și pentru tine acum, imersiunea este în acea lumină violetă foarte puternică în perioada asta, din acea a șaptea frecvență, a șaptea rază violet în plan ezoteric.
al eliberării. When we just tune directly into you, I can feel it's almost like, you know, a dog that goes swimming and gets wet and it comes out of the water and it just shakes itself. Când ne conectăm acum cu tine, e imaginea aceea, știi, a cățelului care se duce în apă și iese ud și se scutură cu totul. You have that energy around you that it's like shake it off, shake it off, shake off all the limitations. Ai acea energie în jurul tău care scutură toate limitările. Do you feel that's something that you can relate to? Simți că ceea ce ți-am spus e ceva la care te poți raporta? Yes, I do. And I felt a bit like, ooh, I just asked you a question. But I feel it when I practice Jinen Qigong, and I need to shake off a lot. I'm new to this, and the Divine Mother love, it touches me, and yeah, it does so much. It's transformational. So, Gabby, would you translate? Da, simt asta și tocmai mi-am dat seama că ți-am pus o întrebare și am simțit în ultima vreme că am nevoie să scutur foarte mult și simt multă iubire transformațională de la Mama Pământ. I think you'll relate when we talk more about the individualized source portals, because we have a mirror image of that in the human heart. Cred că o să te conectezi cu portalurile sursei pentru că avem o imagine foarte clară despre asta în chakra inimii noastre. Many of you understand chakras and grid points and portals, white holes. Foarte mulți dintre voi înțelegeți chakrele, portalurile și găurile albe ca principiu. And esoterically, metaphysically, we've long talked about the great central sun. Și în plan ezoteric și metafizic am vorbit adesea despre Marele Soare Central. But the light beings just see it as a grid point, a portal through which rays of light extend out and waves of love move fluid-like. Dar ființele de lumină văd asta doar ca un portal mare prin care trec razele de lumină și ființele. And we actually have a more individualized version of that creative portal. Și avem o versiune mai individualizată a acelui portal creativ. And a mirror image of that portal in the heart chakra. Și avem o imagine în oglindă a acelui portal care se găsește în chakra inimii noastre. And it's so interesting when the human heart gets into a real deep emotion. Și e atât de interesant când inima intră în emoție, where they just feel things cannot continue the way they have been. când pur și simplu simți că lucrurile nu mai pot să continue în felul în care au fost înainte. Because that human heart feeling and longing almost draws certain frequency spectrums through the heart chakra door. Căci inima umană simte și atrage frecvențele din spectru prin portalul chakrei inimii. And for many people now, including you who've just asked this question, I can feel like this flooding through your heart, this reverberation of this need to truly, truly be free. Și pentru mulți dintre voi și pentru tine care ai întrebat și pentru mulți dintre voi simt că este acea chemare foarte puternică din chakra inimii, dorința de a fi cu adevărat liberi. So it's almost like this spiraling wave of violet light coming through the heart and just washing through you and all who long for true freedom. Și este ca și valuri de lumină violet care ies în spirală și așează și cheamă libertatea adevărată. Now for many it triggers what we call the dark night of the soul. Pentru mulți dintre noi asta activează ceea ce se numește noaptea întunecată a sufletului.
where people are assessing everything. Când oamenii reevaluează totul, Especially their relationship with themselves mai ales relația cu ei înșiși and also the way we relate to others. și de asemenea și modul în care noi ne raportăm la ceilalți. Because we are going into more compassion than ever before. Pentru că intrăm în mult mai multă compasiune decât am fost vreodată înainte. Because we are seeing people take refuge from life. Pentru că vedem oameni care se refugiază de la viață, Refuge from situations they can no longer tolerate. se refugiază din situații pe care nu le mai pot tolera. And so this violet light really is about freedom from all limitations, particularly limited beliefs about ourselves. Și această lumină violet e cu adevărat despre eliberare de toate limitările și, în mod special, de credințe limitatoare despre noi înșine. And the limited idea that people are good or bad. Și eliberare din ideea limitatoare că oamenii sunt buni sau răi. And our inability to see the magnificence of every soul shining within every human form. Și de inabilitatea noastră de a vedea strălucirea unității și lumina tuturor oamenilor în toate formele lor. So one of the ascension codes that we use Unul din codurile înălțării pe care le folosim is really like a deep prayer. e ca o rugăciune profundă. And that is to just ask, show me, Să cerem pur și simplu, arată-mi, show me the ascended nature. arată-mi natura înălțată, Show me, let me experience the ascended nature. arată-mi, lasă-mă să experimentez natura înălțată, That supports this human form. care susține această formă umană. Let me experience the truth of who I really am. Lasă-mă să experimentez adevărul a cine sunt eu cu adevărat. Let me see and experience the ascended nature within all that I meet. Lasă-mă să văd și să experimentez natura pură a oamenilor în tot ceea ce eu întâlnesc. Within my family, În familia mea, within my friends, în prietenii mei, within my community. în comunitatea mea. I am ready, Sunt gata, really ready sunt cu adevărat gata to experience all my relationships from an ascended master level. să-mi experimentez toate relațiile mele de la un nivel al maestrului înălțat. Can your heart say yes, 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 yes? În inima voastră spuneți da, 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 da. Make this my experiential truth now. Fă din asta adevărul meu experimental acum. It's almost like the first ascension code. E aproape ca și primul cod de înălțare. Just our heartfelt willingness and readiness to really connect as the ascended beings we are with each other on earth and with ourselves in that way. Să simțim în inima noastră dorința și pregătirea de a ne conecta cu adevărat și să experimentăm natura noastră înălțată în acest mod. So did we answer your question? Ți-am răspuns la întrebare? Oh, yes. Yeah. Thank you so much. Yeah. Yeah. Okay. I'm just joining you. Welcome, welcome. You're from the Netherlands? Yes. Yes, I am. Yeah. Welcome. Yeah.